Bună seara vlog! Zic bună seara pentru că e chiar seară, e aproape ora 6 și eu astăzi încep partea a doua, să spunem, a acestui Gotmas pe 2021. M-am gândit să încep astăzi, pentru că, în primul rând, am fost super ocupată în ultimele 2 zile și nu a fost nimic interesant de filmat. V-am zis, eu filmez doar dacă e ceva interesant și, având în vedere că am fost la serviciu de dimineață până seara, nu ați fi avut ce vedea, iar la serviciu nu filmez. Și, în al doilea rând, am început astăzi pentru că e o zi specială. Neoficial e ziua lui Andrei, ziua lui e abia pe 14 decembrie, astăzi suntem în 11, dar e sâmbătă și ne-am gândit să facem astăzi ziua lui, pentru că 14 pică în timpul săptămânii, iar sâmbăta următoare eu lucrez, în plus de asta Andrei nu o să poată nici el. Așadar, astăzi petrecem împreună cu câțiva prieteni, adică suntem așa pe o atmosferă de Christmas, de holidays, de tot ce se poate mai frumos și mai drăguț. Am încercat să creez așa o atmosferă foarte frumoasă în casă. Hai să vă arăt și vouă, să vă fac un pic așa turul, pentru că nu prea v-am arătat. Ultima oară cred că ați văzut cum decoram, dar s-au schimbat mai multe de atunci. Și hai să vă arăt cum am aranjat și masa de Crăciun, pentru seara asta, de fapt, în stil crăciunistic. Hai să începem aici din dormitor, pentru că eu aici am ales să deschid vlogul și să vorbesc. Vreau să vă arăt lenjeria pe care am spus că o voi pune pe pat acum câteva seri, dar m-am răzgândit și am pus-o astăzi, să fie așa proaspătă curată. Asta este lenjeria de care vă ziceam, este absolut superb. Am luat-o de pe internet și e un material chiar foarte bun și foarte grosus. E neagră și are aceste motive, simboluri de Crăciun, renii, fulgi, cadouri. Eu mai am aici 2 pernuțe, de fapt fețe de pernă pe care le-am cumpărat anul trecut. Aceste 2 pernuțe micuțe cu un urs polar și cu un pinguin, deci tot tematică crăciunistică. Aici avem fețele de pernă de la această lenjerie, care mai are, bineînțeles, cearșaf, e pe dedesubt, aceasta este plapuma, dar mai are 2 fețe de pernă mari, care sunt în formă pătrată, dar noi nu avem perne pătrate, așadar le-am pus pe acestea dreptunghiulare. Am mai aranjat un pic pe aici v-am arătat și atunci când am decorat, am mai pus niște stickere pe geam. Așa, le vedeți aici în spate, ceva cu Moș Crăciun și cu cadouri. Bela mi-aduce buretele. Hai să vă arăt pe Bela care mi-aduce buretele, mami. Bine, hai, vrei să ți-l arunc. Știți că ea are obsesie cu buretele. Vrei să ți-l arunc, da? Hai, fii atentă, da? Bela, fii atentă, ok? Hai. Mă mir cum de nu distruge Brad în momentul în care sare. Apropo de Brad, e în regulă, nu mă așteptam, are deja o săptămână. Se joacă pe lângă Brad, pe sub Brad, dar încă nu l-au dărâmat. Sincer, nici nu prea ar avea cum să-l dărâme, e destul de stabil. Hai să mergem și în sufragerie să vă arăt piesa de rezistență a acestei seri, și anume masa noastră de Crăciun. Hai că filmez din partea asta ca să puteți să vedeți și Bradul. Cam așa e masa noastră de Crăciun versus ziua lui Andrei. Aceasta e o chestie care se pune așa pe mijloc, nu știu cum se numește, o față de masă super crăciunistică. Nu am pus încă farfurile, o să punem farfurile când vin și invitații noștri. Lumânare crăciunistică, lumânare cu decor crăciunistic, un felinar super drăguț, ia chiar să-l aprind, ca să nu uit. Așa, cu Moș Crăciun și cu, la fel, și cu Moș Crăciun. O lumânare foarte faină cu cristale. Am pus și această păturică, aici avem băuturile și ceva gustări. Hai să vă arăt și Bradul, pe care le știți deja, l-ați văzut zilele trecute. Am mai pus, ce am mai pus în el? Am pus la baza lui, uitați-o cum stă Bela. Bela! Unde buretele? Unde buretele? Unde-i? Bela? Unde buretele? Hai să-ți arunci mama buretele, hai! Unde? Dar nu-i la mine! Nu-i la mine, iubita mea, nu-i la mine. Bun, vreau să vă arăt ce am pus sub Brad. Am pus un Moș Crăciun foarte frumușel, ia uitați ce fățucă are și ce barbă stufoasă are. Și am pus niște, bine, am pus o
chestie așa albă, voiam eu să imite zăpada acolo. Și aici e Andrei! Happy birthday, Andrei! La mulți ani în avans, bineînțeles, noi petrecem acum, care face burgerii lui speciali, pe care i-am mai făcut de atâtea ori și are o rețetă el secretă, mai nouă cât de cât, cu ceapă caramelizată, cu salată, cu un sos special cu castraveți murați. În fine, abia aștept, sincer, îl las pe el, vedeți, nici nu mă ating de bucătărie, pentru că oricum eu am mai făcut multe altele prin casă până acum. M-am și aranjat și îl las pe el pentru că sunt burgerii lui speciali și nu vreau să-l deranjez. Și vreau să vă arăt mai târziu și tortul, un tort super, super bun, pe care l-am mai comandat, de fapt nu același, dar cu arome diferite. Am mai comandat de foarte multe ori. E un tort de mus, 100% vegan, bio, adică fără ouă, fără lapte. E un tort numai din mus, nu are blat, are un blat de semințe, e foarte, foarte fresh, cu 2-3 straturi de mus, de fructe, de pădure, de portocală, nu știu ce am luat exact, ciocolată, vanilie, o combinație nebunie și mi l-au decorat așa crăciunistic, dar au scris și la mulți ani pe el. Având în vedere că am mai luat de la cei de la Life Spot din Iași, sunt super fană torturile lor, cred, după părerea mea, sunt cele mai bune torturi din Iași și deosebit, adică chiar dacă un tort costă un pic mai mult, dar nu are blat, nu are frișcă din aia grețoasă, margarină și toate alea. Și chiar vă recomand, dacă sunteți din Iași, să comandați și voi de la cei de la Life Spot. Și da, cam atât, cam asta e update-ul, cam asta e începutul de Gothmas numărul 2, partea a doua. Eu zic că ne auzim mai târziu, sau cel puțin ne vedem mai târziu, dacă nu o să pot vorbi. Și cam atât deocamdată. Hai, vă pup! Mua! It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. Facem ceaiuri? Da? Fac ceaiuri. Hai să facem! Care vrei? Asta cu ginger sau rodes? Eu îl vreau pe ăsta, mov. Și tu bei asta? Da, fac cu ginger. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe. Neața! Hai că m-am organizat și eu, în sfârșit, să deschid camera. După ce ați mai văzut voi pe aici una alta prin casă, hai să vă povestesc în mare ce s-a întâmplat, în ce context sunt acum, ca să zic așa. Mi-aș dori să vă pun la curent cu tot ce se întâmplă pentru a înțelege, de fapt, motivul pentru care nu am filmat câteva zile la rând și acest vlogmas, zic eu, partea a doua, nu va fi atât de wow precum au fost celelalte din anii trecuți. Situația este în felul următor. Eu în momentul de față sunt singură, asta pentru că Andrei, din păcate sau din fericire pentru el că a scăpat, din păcate pentru mine, să zic așa, că m-am stresat destul de mult zilele astea, Andrei a avut o intervenție chirurgicală și în momentul de față este încă în spital, astăzi fiind data de 16. Ieri a avut intervenția pe 15 și va mai sta și în noaptea asta, deci mâine, vineri, eu zic că e gata și îl putem lua acasă. Nu am să intru în detalii despre această intervenție, este, bineînțeles, intimitatea lui și așa el este foarte, foarte discret și așa o să se uite la vlogul ăsta și probabil o să se supere pe mine că am zis, dar pur și simplu nu dau mai multe detalii, e de ajuns să știți atât și să știți că Andrei este bine și în afara oricărui pericol. Nu a fost o urgență mare, dar a fost ceva ce trebuia făcut mai de mult, ce ne gândeam că vom amâna pentru luna ianuarie, dar asta a fost situația și am zis hai să facem mai repede și s-a întâmplat să fie chiar acum în decembrie. Eu cumva eram liniștită crezând că e ianuarie și o să îmi meargă toate planurile așa cum am stabilit pentru luna asta, dar nu a fost așa. M-am super încurcat cu totul, vă dați seama, cu program, cu programări anulate, programări reprogramate, pentru că a trebuit să merg acolo cu Andrei la spital, dar totul e bine când se termină cu bine. Eu încă sunt așa într-o stare de, nu știu, adrenalină, sunt pe baterii încă, mă simt ok, psihic sunt un pic mai, așa vă dați seama, eu m-am stresat mai mult, cei din jurul lui s-au stresat mai mult decât el, dar important e că toată lumea este bine. Așadar, momentan sunt acasă, m-am pregătit de plecare, m-am machiat, m-am îmbrăcat, după cum vedeți, mi-am pregătit și niște mâncare să iau la mine, pentru că astăzi sunt până la ora 10 seara. E ora 10 momentan, 10:30, la 11 plec și eu spre serviciu și o să fiu până la ora 22 la salon, pentru că am reprogramat, așa cum v-am spus, cliente, le-am amestecat, le-am rezolvat pe toate. Asta e cel mai important. Asta e, perioada asta se mai întâmplă, dar mă bucur că toată lumea e bine. Asta e cel mai important și continuăm cu atmosfera asta crăciunistică, să zic așa, deși uneori se mai pierde pe drum, dar încerc eu să o reînvii, să o readuc în atenția mea și în atenția voastră. Și cam atât deocamdată. Evident, cu scuzele de rigoare și cu aceeași promisiune că voi continua acest vlog, dar din păcate nu va fi ceea ce a fost odată și în special anul ăsta.
nu se știe niciodată la anul pe unde o să fiu și pe ce planuri o să mai am. Bună dimineața! Ce faceți? Astăzi este a doua zi după ieri, după ce am vorbit ieri, pentru că v-am zis din start că nu voi mai apuca să mai filmez nimic și așa a și fost. Am ajuns la ora 11, la ora 23, deci noaptea, acasă. Plec acum la serviciu, am de la ora 10, cât e ceasul acum? E 8? E 8 și 10, mai exact. Am clientă de la ora 10, stau până la ora 1, 12 jumate mai exact și plec să-l iau pe Andrei pentru că astăzi se externează, abia aștept să-l văd și abia aștept să vină acasă și el abia așteaptă să ajungă acasă, deși totul a fost foarte bine în spital. O să vreau să vorbesc un pic despre chestia asta, chiar dacă nu sunteți interesați puteți să dați skip, dar dacă sunteți interesați sau pur și simplu vreți să mă ascultați, rămâneți în continuare. Andrei s-a operat la un spital privat din Iași. Nu vreau să fac niciun fel de reclamă, eu nu am nimic de ascuns, mie nu-mi pasă chestiile astea cu reclame, bla bla bla. Nu mă interesează cine se uite la clipul ăsta, mă refer din spitale sau ceva. I don't give a sincer. Ideea este următoarea. Mă așteptam, trebuia să se opereze la un spital voiam de fapt, amândoi să se opereze la un spital de stat, pentru că, evident, se plătește o asigurare de sănătate, ți se ia din salar destul de mult, mai mult decât 30-40% uneori din salar și evident că cu toții ne dorim să beneficiem de serviciile de la stat. Dar cu această situație, nu o să pronunț numele pentru că în primul rând mi se cenzurează clipul sau nu știu ce căcaturi mi apar pe clip. Am zis căcaturi. Probabil o să mi se cenzureze și din cauza asta. În fine, din cauza acestei boli și operația pe care Andrei trebuia să o facă, pe care a făcut-o deja, nu se încadrează într-o operație de urgență. Inițial s-a spus că să fac operația în ianuarie, februarie sau când se va mai liniști situația asta. Pentru că acum toate spitalele de stat sunt spitale ok? Și toate sunt transformate în spitale pentru boala asta. Din acest motiv, pentru că ei nu operează la capacitate maximă în acest spital de stat, la care noi trebuia să mergem și să profităm de această asigurare de stat pe care o plătim, nu? Nu s-a mai putut amâna pentru că nu am mai vrut să amânăm, având în vedere că Andrei nu se simțea bine. Și am zis, ok, asta este, a costat enorm de mult, nu am nimic rău ce să spun despre condițiile din spitalele private, dar o singură chestie. Mi-a dat Bela jos o sacoșă, adică nu e nimic spectaculos. Bela! Bela! Am înțeles. Buretele era în sacoșa asta pe care ea mi-a dat-o jos, nu știu cum l-a pus. De ce l-ai pus în sacoșă? S-a urcat pe masă și i-a dat... S-a urcat pe masă aici și i-a dat drumul în sacoșă, ca să înțelegeți. Și apoi ea voia să-l scoate și a dat sacoșa jos. Bela! Hai! Să auzi cum face, nu? Singurul minus pe care eu l-am găsit în toată această situație a fost faptul că mă așteptam la mai mult de la un spital privat, în sensul în care să mă lase, adică să lase un membru al familiei, nu pe mine poate pe mama sau poate oricine, să ne lase să-l vedem pe Andrei, măcar după operație, după ce se trezește, adică am încercat să mă interesez, m-am rugat la recepție, m-am rugat la asistente să mă lase. Am zis că fac un test din ăla să se vadă că sunt negativă. Chiar dacă aș fi avut porcăria aia de certificat, tot nu m-ar fi lăsat să intru. Pe bune, știi, nu știu, nu înțeleg chestiile astea. Nu vreau să încercați să mă lămuriți, că am discutat cu diferite persoane care au încercat să-mi explice că ce, că nu știu ce, că... Cum adică chestia asta? Deci până acum un an se putea intra, stăteai cu bolnavul în pat, dacă voiai, dormeai cu el acolo în rezervă, mai ales la un spital privat. Nu mai existau alte boli înainte, adică nu contaminam. Ce contaminam?
Dacă eu mă îmbrac în chestie din aia și port și mască și ce contaminez și fac și test negativ, care îți arăt că e negativ, nu înțeleg ce contaminez. În fine, protocoale și reguli și prostii și rahaturi. Puteți să mă contraziceți dacă vreți, cât vreți și puteți să-mi dați argumente. Eu oricum am părerea mea și oricum sunt dezamăgită din punctul ăsta de vedere, dar nu mai contează dezamăgirea mea, că oricum nu schimb nimic cu chestia asta. Problema următoarea, faptul că sunt oameni sensibili, sunt persoane, sunt bătrâni care au nevoie de familie, adică de un membru al familiei care să vină acolo lângă pat după ce se trezește din operație, din anestezie și revine, să vină acolo cineva să-l țină de mână, măcar pentru 5 minute, contează foarte mult, pentru că nu cunoști pe nimeni în spital, nu cunoști asistenții, nu cunoști medicii, infirmierii, cine vine pe lângă patul tău, habar n-ai cine sunt ăia. Contează foarte mult pentru psihicul unui bolnav chestia asta. Deci puteți să mă contraziceți cât vreți, dar e adevărat ce spun. În fine, sunt niște chestii pe care eu nu le înțeleg și nu le accept. Eu fiind contra valurilor și tot ce se poartă acum și tot ce se vorbește acum, eu sunt gică contra oricum, pentru că așa am fost întotdeauna și sunt mai mult pe partea open mind așa și hai să ne deschidem puțin capul și mintea și să nu mai fim atât de spălați pe creier. Îmi pare foarte rău dacă v-am plictisit, dar pur și simplu simțeam nevoia să împărtășesc chestia asta și să rămână aici pe vlog. Eu plec la serviciu și poate o să filmez un pic mai târziu, dacă nu vorbim diseară. Mua! Making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you, 'cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. Bună seara! În sfârșit vă zic și eu bună seara, pentru că în continuu pe vlogurile astea tot bună dimineața, neața. Hai că am apucat și eu să deschid camera acum, seara. Suntem într-o duminică, pe data de 18, cred. Nici nu mai știu. 19 chiar. Și ne pregătim să ieșim puțin la târgul de Crăciun, între ghilimele, nu știu ce târg o să fie. E în mijlocul orașului, cum e în fiecare oraș, de obicei, aici la noi în Iași. Faza bună e, din câte am auzit, faptul că nu-ți trebuie certificat sau ceva. Mă bufnește râs când zic că ți-ar trebui certificat la așa ceva. Mă refer cum e în București și nu știu ce orașe. Și mergem până acolo, mergem și la un concert de Crăciun la catedrală și cred că cam atât. O să vedem. O să filmez oricum. Și aș vrea să vă dau o veste, de fapt să vă arăt o veste foarte bună. Andrei e aici lângă mine și vă salută. Bună! De asta sunt așa de fericită, pentru că ultima oară când am vorbit, el era în spital și v-am explicat un pic câteva cuvinte ce și cum. Mă bucur că în sfârșit pot să vi-l arăt și vouă și sunt și eu mult mai liniștită. Making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you, 'cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire, 'cause all I want is to spend this day with you. Oh
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, and in a while we're gonna go inside and drink our chocolate bar. Hello, noi am ajuns acasă, suntem tot în această seară și pe drum ne-am oprit la un magazin, că trebuie să iau ceva și Andrei a văzut ouăle Kinder în ediția de Crăciun și acum o să desfacem, o să vedem dacă avem ceva surprize pentru... surprize din astea cu tematică de Crăciun. Hai că vă pun așa. Hai să desfacem. Ai avut ceva? E urs ăsta. Urs polar, nu? Da. Deci da, are clar tematică de Crăciun, măcar atâta. Deci avem aici un urs polar foarte drăguț și avem o focă pe care am desfăcut-o eu și o asamblează Andrei acum. Am luat 4 ouă Kinder, ca niște copii. Fix ca niște copii suntem. Hai să vedem, hai să vedem. Ia uite. Pam, pam, echipa Crăciun. Hai să vă arăt ce gătesc pentru mâine și probabil și pentru marți, adică sper să ne ajungă mâncarea asta pentru 2 prânzuri, pentru cel de mâine și pentru cel de marți. De specificat faptul că e mâncare de post, vegetală 100%, pentru că de mâine, de pe 20 până pe 24 în seara de ajun, vreau să ținem post, pentru că n-am ținut deloc tot postul ăsta, postul Crăciunului. Nu am avut cum și vreau să ținem așa măcar câteva zile, pur și simplu, fără prea multe motive și explicații. Hai să vă arăt ce gătesc acum. Spanac congelat la pungă cu ceapă și cu usturoi. Aici e spanacul. Vreau să-i adaug și niște sos de gătit. Iar aici am pregătit la cuptor niște chifteluțe vegetale. De fapt nu le-am pregătit, le-am scos din pungă și le-am pus aici în cuptor cu puțin ulei, ca să nu le prăjesc, să fie mai... să iasă așa mai pufoase. Și să știți că am gustat una, sunt foarte, foarte bune, nici măcar nu-ți dai seama că sunt fără carne. Asta o să mâncăm mâine la prânz, de fapt o să-mi iau eu la serviciu, o să-i las și lui Andrei acasă, pentru că el este încă liber și mai are câteva zile de concediu medical. Asta e prânzul pentru mâine. Vreau într-o seară să fac paste, tagliatelle cu brânză feta vegetală. Sunt foarte curioasă. Am mai făcut paste cu brânză feta, dar feta normală, din lapte de vacă, și aș vrea să văd cum iese cu această feta vegetală pe care am găsit-o. Pare destul de bună, am mâncat-o alături de legume, știu cum e, dar vreau să văd cum se topește, astfel încât să fac acel sos de brânză pentru paste. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on. Hello, hello! Eu tocmai ce am ajuns acasă, mai exact e ora 21:45, acum vreo un sfert de oră am intrat în casă. Deja mesajele curg, confirmările pentru programările de mâine. Da, am intrat oficial în cea mai grea săptămână din an, cel puțin pentru mine, în care lucrez cel puțin 12-13 ore pe zi. Mâine am o programare de la 9, deci o să trebuiască să fiu la 8 acolo, până la 9 seara. Și Andrei, soțul meu iubit, m-a așteptat cu masa, ceea ce mă bucură foarte mult. A făcut supă de dovleac, pentru că v-am zis că noi săptămâna asta mâncăm mai de post, așa. Yummy, asta e supa de dovleac, super cremoasă și super delicioasă. Deci, Doamne, ador dovleacul, în orice formă posibilă, ador dovleacul. Aici e pâinea prăjită.
Și da, cu siguranță ne auzim mâine dimineață, dacă am timp, nu promit. Dacă nu, cu siguranță mâine seară. Hello, hello! Ce faceți? Am mai multe de spus astăzi și de arătat și de spus, sper. Pentru că e seara de Crăciun și nu aș vrea să închei acest vlog. Nu vreau să-l închei astăzi, vreau să-l închei exact în ultima zi a anului, cum am făcut-o și până acum, adică pe data de 31. Hai să vă pun puțin la curent cu ce am făcut astăzi de dimineață, pentru că m-am trezit în jur de ora 7, chiar dacă aseară am ajuns târziu și aș fi meritat un pic să mă odihnesc după atâtea zile aglomerate, dar am avut treabă, peripeții cu un colet pe care nici acum nu l-am primit și e cel mai important colet din toate coletele astea din luna decembrie, pe care le-am primit, de altfel. Un singur colet nu a ajuns și anume cadoul lui Andrei. Așadar, în această seară nu am să-i dau cadoul. Apoi am aflat de la Andrei faptul că și coletul, cadoul meu, nu a ajuns. Altă firmă de curierat, dacă era aceeași firmă de curierat, chiar era amuzant, dar e altă firmă de curierat. Andrei la fel a dat comanda de ceva timp, de o săptămână, și nu a ajuns încă nici cadoul meu. Așadar, în seara asta, eu și Andrei nu o să ne oferim cadouri, dar o să oferim celorlalți. Așa că, în momentul de față, sunt aici cu hârtie de împachetat. Astfel, mă apuc de împachetat colete. Deci eu cu coletele mă apuc de împachetat cadouri. O să vă arăt și voi ce mai fac pe aici. Mergem diseară, adică în seara de Crăciun, o vom petrece la mama, în familie. Și o să filmez acolo, să vedeți ce frumos e. Cred că am filmat și anul trecut acolo la mama. Mama decorează, e pe decorațiuni de Crăciun și pe ornat casa. Și o să mai filmez acolo că sunt mai multe cadre frumoase decât am eu aici la mine. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You ready? Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling in... Hai că m-am întors după 2 ore. Asta pentru că nu e foarte greu să împachetez niște cadouri, doar că mi-a fost mie mai greu. N-am făcut asta de mult și nu știam cum să le pun una peste alta. Am făcut fundițe, că n-am găsit de cumpărat. M-am trezit eu prea târziu astăzi și nu am mai găsit de cumpărat fundițe din alea pe care să le lipesc exact și le-am făcut eu. Am scris pe cadouri, am lipit hârtia asta de cadouri cu scoci. După aia m-am gândit ce să pun la fiecare, că erau mai multe chestii așa adunate și să știu ce să pun în fiecare săcoșică. Asta e pentru asta, este pentru asta. Le-am încurcat la un moment dat, am scos din nou și le-am pachetat la loc. În fine, hai să vă arăt. Măi, Bela, măi, ce spui? Îți plac cadourile de sub brad, da? Ia uitați la ea cât de frumoasă e. Ia uitați cum stă ca o pâniță la cuptor. Bela? Bela? Păzești cadourile, da? Ok, vezi să nu vină moșul să le fure, da? Abia le-a adus și să nu vină să le ia înapoi. Vreau să vă mai arăt ceva ce am cumpărat astăzi lui Andrei, special pentru seara de Crăciun. Asta i-am cumpărat. E o cămașă cu un om de zăpadă foarte agresiv, așa. Ia să vedem. Take your best shot, gotcha. Și asta mi-a plăcut. Nu.
Asta mi-a plăcut. In your face. Pac! Și aruncă cu bulgări de zăpadă și e foarte nervos. Abia aștept să-l văd pe Andrei îmbrăcat în cămașa asta în seara de Crăciun. Eu nu mi-am luat nimic neapărat cu tematică de Crăciun, dar o să mă îmbrac cu o rochie verde, ceea ce, da, e în spiritul Crăciunului. Gata, am terminat și cu cadourile. Vreau acum să merg să mă machez. Duș am făcut mai înainte. Să-mi fac un machiaj așa special și să ne vedem mai încolo cu siguranță, probabil de la petrecere. Și Crăciun fericit! Gata, suntem aproape de plecare. Ne-am aranjat, ne-am îmbrăcat, ne-am machiat, ne-am gătit, am făcut și cadourile, am terminat și curățenia. Voiam să vă arăt outfit-ul meu. Am acești pantofi care îmi plac foarte, foarte mult, cu tocul așa interesant, pătrățos. Am ciorapi, am această rochie verde. Eu cred că voi pe cameră o vedeți albastră sau în fine ceva albastru verzuit, dar să știți că e verde, verde, brad, așa. Ăsta e machiajul cu verde, buze roșii, așa ca pentru Crăciun. Și gata, cred că totul e în regulă. O să punem niște mâncare la animale, pentru că oricum ne întoarcem în câteva ore. Nu mai mânca beteală de brad. Hai, Doamne! Deci, credeți-mă, nu m-am plâns deloc de pisici în legătură cu bradul. Nu mi-au dat bradul jos, nu s-a urcat în el. Dar mi-au mâncat bucățele din astea de beteală argintie și acum l-am prins când mâncau o bucățică. Mi-au distrus-o, au rupt-o în bucățele, eu le-am luat, le-am aruncat. Părțile mari le-am pus în brad, dar nu știu, cred că mai pică sau dau ei cu lăbuțele și tot reușesc să prindă câte o bucățică și să mai mănânce un pic. Haideți că ne auzim mai târziu de la cina de Crăciun. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop, when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything. Ricolindători alergiori, albe flori, școală gazdă să-i primești și cu drag să-i omenești, ori albe flori. Ei vestesc că Domnul Sfânt, ori albe flori, togorât-o pe pământ și plinit-o legământ, flori albe flori. O ieri afară, Doamne, ieri Domnului, Doamne, ne vedeți ce se
this December morning, December morning, oh, December morning, and all is right. Bună dimineața! Am revenit și zic că am revenit pentru că nu am făcut vlog de vreo 3 zile, cred. Ultima oară, cred că ați văzut niște imagini prin zăpadă, cum ne plimbam și ne distram. Am fost la niște prieteni. Asta a fost imediat după ziua de Crăciun, pe 26, mai exact. Și s-a nimerit chiar în ziua aia să ningă foarte tare și am ieșit acolo aproape de pădure, de locul în care stau ei. A fost superb, o zi superbă, superbă. Am dormit la ei, ne-am întors acasă a doua zi. Apoi, cred că ați văzut imagini în care eu mergeam la serviciu cu mașina și câteva imagini de la mine din cabinet. Dar atât. Acolo s-a rupt filmul pentru că am intrat din nou pe cele 2 zile de muncă, 28-29, în care am lucrat destul de mult, de dimineață până seara. Așadar, astăzi suntem pe 31 decembrie. Ultima zi din acest an, înainte de Revelion, e dimineață, îmi beau cafeaua în pat, mi-am făcut rutina de skincare, m-am spălat, vreau să mă aplic și o mască să arăt bine în seara asta de Revelion. Vreau să mă gândesc ce machiaj îmi fac, vreau să mă gândesc cu ce mă îmbrac. Nu o să facem, nu o să fie mare petrecere, mergem la niște prieteni acasă la ei. Da, cam asta e ziua de astăzi, vreau să mă relaxez, nu vine să cred că am scăpat de... Am terminat cu munca pe anul ăsta, deși sunt extraordinar de recunoscătoare pentru tot ce mi s-a întâmplat anul ăsta din punct de vedere profesional vorbind. Am realizat atât de multe, am crescut atât de mult, cum nu am crescut în, nu știu, în 3 ani, am crescut în anul ăsta. Mă bucur enorm de mult pentru tot ceea ce am și sunt extrem de recunoscătoare și o să spun asta și o să mă repet ori de câte ori este nevoie. Bun, eu îmi continui să-mi iau cafeaua, o să mă uit la ceva, vai, trebuie să vă povestesc neapărat, o să vă și arăt, cred. Am început un serial nou la recomandarea câtorva persoane de pe Instagram. Mie mi-a plăcut foarte mult serialul You și am văzut anul ăsta, în octombrie, sezonul 3 și discutam pe Instagram despre chestia asta, că nu puteam eu să trec peste acel final și bla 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 și eram super afectată, așa cum mi se întâmplă mie după ce văd un film sau un serial care mă prinde și rămân așa marcată câteva săptămâni. Așa s-a întâmplat după You și am cerut ceva recomandări de la persoanele de pe Instagram. Mi-am dorit să văd seriale în genul ăsta, cum este You. Și, adică, seriale care să fie addictive, care să te țină acolo în fața ecranului, să nu te mai poți desprinde. Și, printre multe altele, a fost și acest serial, se numește The Fall. Sunt deja la sezonul 2, sunt 3 sezoane. Este un serial polițist, cu crime, dar e un pic mai mult de atât, e și psihologic. Nu vreau să vă spun despre ce e vorba, mai bine vă uitați. Dar da, îmi dă un pic vibes de You, vibes din Dexter. E o combinație foarte interesantă, după părerea mea, între astea două seriale. Dacă știți despre ce e vorba, o să vă dați seama. Și abia aștept să mă uit acum la un episod cât stau și îmi beau cafea și apoi încep să mă mișc pe aici prin casă. Ieri am făcut curățenie toată ziua, nici n-am mai filmat, nici n-am mai vrut să filmez, ieri a fost în 30. Am mai mers la o plimbare prin zăpadă cu niște prieteni, aseară am stat câteva ore pe aici prin zonă, a fost super, super fain. Da, cam asta a fost o zi de relaxare ieri, nici n-am scos camera, nici n-am filmat. A venit și băieții aici lângă mine, hai să vi-l arăt. Ce faci, măi? Am văzut camera, gata, s-a întors. Hai să vă zic ceva. Am uitat să precizez faptul că aseară când am fost la plimbare am găsit pe aici prin zonă două pisicuțe, nu una. Una era neagră, semăna perfect cu Bella și era super afectuoasă. Cred eu că era băiețel, motănel. Și mai era o pisică care am văzut că avea burtica așa mai mare și cred că avea pui. Probabil urmează să nască și erau acolo pe zăpadă, ne-au urmărit, s-au plimbat cu noi.
Cea neagră m-a lăsat să o iau în brațe, să o mângâi, să o alind și mi s-a făcut așa milă. Aseară nu m-am mai întors pentru că era destul de târziu și era destul de întuneric oricum și am zis că hai că merg astăzi și o să merg împreună cu Andrei, o să iau mașina până acolo, să le ducem ceva de mâncare, sper să-i mai găsim, sunt sigură acolo, dar să nu fie plecați cu treabă. Să le ducem ceva de mâncare, o să le iau plicuri, o să iau din mașină pentru că tot timpul am în mașină mâncare de pisici și de căței și o să iau de acolo și boabe și plicuri și o să vă arăt și vouă. Am ieșit să căutăm pisicile, am ajuns de fapt aici la locație și tot le strig, dar nu știu unde sunt. O să le găsim. Bănuiesc că stau ascuns într-o căsuță aici. Aici e un lac și când e vremea bună, vara, sunt bărcuțe din astea pe care le poți închiria și în căsuța aia unde stau bărcuțele acum iarna, acolo am văzut că au intrat aseară 2 pisici, printre care și aia neagră. Da, vino cu aici. Hai, vino. Hai. Deci asta fac eu de 31 decembrie. Aproape de anul nou, fac bulgări și arunc pe un lac înghețat. Deci e destul de înghețat. No, it's right. N-am găsit pisica aia. Am căutat-o până acum, cred că 20 de minute pe aici. Pisica aia de care vă ziceam că e gravidă. Nu am găsit-o, dar în schimb am lăsat multă mâncare acolo în căsuța aia. Am lăsat și plicuri pe alături prin jur. Plicuri desfăcute și na. Acum, dacă o să vină, o să mănânce cu siguranță. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Neața și la mulți ani, un an nou cât mai fericit și plin de împliniri, realizări și tot ce vă doriți voi. Din păcate eu nu am mai apucat să filmez în seara de Revelion, pur și simplu m-am luat cu vorba, cu distracția, cu treaba, nu, chiar. Și acum am realizat că în decembrie, zic că în decembrie, deja suntem în ianuarie, în decembrie chiar nu am avut deloc chef, să zic, starea necesară să fac vlog. Așadar, aș vrea să vă spun faptul că suntem în data de 3 ianuarie, deci nici măcar pe 1 ianuarie n-am filmat. Am fost super obosită, lat am stat pe 1 și pe 2 ianuarie și nu m-am simțit așa de bine, nu m-am simțit așa în formă după data de 31, după Revelion, dar vreau să vă zic că a fost super, super fain. Ne-am distrat, ne-am simțit bine alături de prietenii noștri și văd că totul se aliniază pur și simplu, până și camera mea de vlog și-a aliniat așa toate zilele și bateria și memoria, încât îmi arată că la baterie mai am 5 minute și la memorie mai am 1 minut. Așadar, nu pot decât să închid acest vlog, acest video. E al doilea și ultimul pe 2021. Ne revedem cu drag anul acesta, în 2022. Încerc să fac mai multe videouri, nu doar să fiți aici doar pentru Vlogmas, doar pentru videourile din decembrie și sper din suflet să aveți un an cât mai bun. Vă mulțumesc foarte mult pentru că vă uitați la mine în continuare și vă pup! Mua!